Dragii mei bunici, stimați gospodari ai acestui pământ binecuvântat, mă numesc. Numele meu dacă vreau să-l introduc, dar promptul nu cere, așa că voi vorbi la persoana întâi ca avocatul dumneavoastră. Și sunt aici astăzi nu doar ca un avocat, ci ca un fiu, ca un nepot, care vă vede zi de zi cum vă luptați pentru fiecare bănuț, pentru fiecare fir de iarbă ce crește în ogradă. Și tocmai de aceea ce am auzit recent, ce s-a răspândit ca o veste fulgerătoare prin sate și orașe, m-a cutremurat până în adâncul sufletului. Așadar, ascultați-mă cu mare atenție, pentru că ceea ce urmează să vă spun vă poate salva agoniseala de o viață, acoperișul de deasupra capului. Sunteți gata să pierdeți casa pentru o datorie la curent de doar 2500 de lei? Pentru că asta încearcă să vă facă. Vă spun direct, Premier Energy a primit chipurile undă verde, așa se spune pe la colțuri, pentru a vă lua proprietatea dacă datoria la electricitate depășește această sumă derizorie de 2500 de lei. Și cireașa de pe tort, cea care mă doare cel mai tare ca om și ca jurist, se vorbește că nu ar mai fi nevoie de judecată, de procese lungi, că se va bloca direct cardul de pensie și jumătate de casă, poate chiar toată, va fi scoasă la vânzare pentru a le acoperilor pierderile. Asta e o rușine. O batjocură la adresa celor care au clădit această țară. Gândiți-vă, dragii mei, o viață de muncă, de sudoare, de nopți nedormite, de sacrificii. V-ați trezit cu noaptea în cap, ați muncit câmpul, ați crescut copii, ați dăruit tot ce ați avut pentru ca să aveți o casă, un cămin. Ați strâns piatră cu piatră, v-ați împrumutat la cumătri și neamuri, ați făcut planuri de gospodar, de om serios, ca să vă zidiți un cuib, un loc sfânt unde să vă retrageți la bătrânețe, unde să vă creșteți nepoții, să vă bucurați de rodul muncii voastre. Și acum, după 60 de ani, 70 de ani de trudă, după ce ați contribuit la Casa Națională de Asigurări Sociale, CNAS, o viață întreagă, statul și aceste companii lacome vin și vă spun că vă pot lua totul, fără niciun fel de remușcare pentru o sumă mai mică decât costul unui frigider. Este asta mulțumirea pentru o viață de muncă? Așa își tratează statul gospodarii, bunicii, părinții care au dat totul? Vă rog, spuneți-mi în comentarii cât ați muncit voi pentru casa asta, câți ani de muncă ați pus în ea. Spuneți-mi ce simțiți acum când auziți că munca voastră de o viață e la un pas să fie luată așa, pe nimic, pe un petic de hârtie numit regulament intern. Știu că mulți dintre voi, mai ales cei de la sate, nu aveți pe nimeni să vă ajute, copiii sunt plecați în diaspora, la muncă peste hotare, să facă un ban cinstit, departe de casă. Rămâneți singuri cu grijile, cu bolile și cu o pensie care abia de ajunge pentru pâine și medicamente. Dar nu sunteți singuri, dragii mei, și nu trebuie să stați cu capul plecat. De aceea vă rog să vă abonați la acest canal, pentru că aici veți găsi mereu informații vitale, sfaturi juridice concrete și sprijin onest pentru a nu lăsa pe nimeni să vă batjocorească și să vă fure drepturile. Nu ratați niciun video, pentru că fiecare informație poate fi o armă în lupta voastră pentru dreptate. Vă amintiți, dragi bunici, cum era odinioară, când oamenii se respectau, când bătrânii erau prețuiți pentru înțelepciunea și experiența lor, când, dacă aveai o problemă, venea primarul să te întrebe cum ești, te ajuta cu ce putea primăria, căra apă, aducea lemne. Când un gospodar era mândria satului, iar agoniseala lui era sfântă, atunci chiar și datoriile, dacă existau, se rezolvau omenește, cu înțelegere, cu termene de plată, cu discuții la masă, nu cu executorul la ușă. Nu îți lua nimeni casa, pentru că se știa că acea casă era mai mult decât niște ziduri. Era sufletul omului, istoria familiei. Existau legi, desigur, dar spiritul lor era de a proteja, nu de a jefui. Un executor judecătoresc nu putea să facă nimic fără o hotărâre judecătorească definitivă și irevocabilă, care să-i dea dreptul să acționeze. Erau procese, erau dovezi, erau termene, era o întreagă procedură prin care fiecare om avea dreptul să-și apere onoarea și proprietatea. Dar ce avem acum? Acum realitatea s-a schimbat. Oamenii noștri dragi, bunicii noștri, sunt lăsați în voia sorții, iar pensiile sunt bagiocura. O pensie medie care abia depășește 2500 de lei, uneori abia 1500, 1800 de lei, în timp ce prețurile la pâine, la medicamente, la gaz, la lumină, la tot ce e necesar pentru o viață decentă, au explodat. A devenit un lux să trăiești în propria ta țară, în propria ta casă.
Unii dintre voi care ați muncit 10 de ani în colhoz, în fabrici, în școli, pe drumuri, ați rămas cu pensii mizere. Nu vreau să mă gândesc la doamna Maria din satul de lângă Strășeni. O viață întreagă a muncit la ferma de vite, a fost o femeie muncitoare, un bun gospodar, cum îi stă bine unei moldovence. Și a crescut singură 2 copii după ce soțul i-a murit de tânăr. Copiii ei sunt acum plecați, unul în Italia, altul în Germania, să-i trimită câte un bănuț, să-și ducă bunica traiul. Dar ei nu știu, nu-și dau seama, sau poate bunica Maria nu vrea să-i îngrijoreze, că pensia ei de 1900 de lei nu-i ajunge nici măcar pentru medicamentele pentru inimă și reumatism, dar rămite pentru lumina care arde în becul de la bucătărie și la televizorul unde mai vede o știre, mai ascultă o muzică populară. A avut o lună mai grea, a trebuit să cumpere lemne pentru iarnă, a plătit o factură mai mare la gaz, a ajutat o vecină bolnavă și a rămas cu o datorie la lumină de 2700 de lei. 2700 de lei. O sumă mică pentru Premier Energy, dar o sumă astronomică pentru bunica Maria. Și acum stă cu inima strânsă, temându-se că acești noi regulamente o vor lăsa fără casa ei mică, cu pereții crăpați, dar plină de amintiri, casa unde și-a crescut copiii și unde așteaptă să-i revadă. Cine va vorbi pentru ea? Cine o va apăra pe bunica Maria? Sau domnul Ion, fost șofer de tractor, un om pe care nu l-a biruit nimeni la muncă, un gospodar cu adevărat. Când venea vremea secerișului, stătea zile și nopți pe câmp. Dar acum, cu pensia lui de 2100 de lei, abia de își permite să-și pună o pâine pe masă. Are o datorie de 3000 de lei la curent, pentru că iarna a fost geroasă, a avut nevoie de mai multă căldură, iar soția lui este bolnavă la pat. Și vine acum vestea asta, că îi pot lua jumătate de casă, jumătate din gospodăria pe care a construit-o cu mâinile lui, e o umilință fără margini. Aceste noi regulamente, dragii mei, nu sunt nimic altceva decât o încercare de a vă intimida, de a vă forța să plătiți datoriile, fără să vă dea dreptul la o apărare cinstită. Ei vor să vă facă să credeți că sunteți la mâna lor, că nu mai aveți nicio putere. Ei țintesc exact la categoria cea mai vulnerabilă. Bunicii noștri singuri, cea bolnavi, cu pensii minuscule, care nu știu ce să facă, cui să ceară ajutor pentru că nu au copii sau neamuri lângă ei. Acești oameni sunt în cel mai mare risc. Dar să nu uităm nici de acele categorii de pensionari care, deși primesc o pensie majorată, adică un plus de 100 sau 200 de lei, tot nu pot ține pasul cu scumpirile. Ce este 100 de lei în plus când gazul s-a scumpit cu 400 de lei, iar medicamentele cu 500? Este o jignire, nu o mărire. Iată, gândiți-vă la bunica Elvira, o fostă învățătoare care a educat generații întregi. Acum, la 80 de ani, cu o pensie de 2300 de lei, se simte abandonată. Are nevoie de 4 tipuri de medicamente zilnic, fiecare costând în jur de 150 până la 200 de lei. Numai medicamentele îi mănâncă aproape jumătate din pensie. Apoi factura la gaz, lumina, apa, pâinea. În loc să trăiască o bătrânețe liniștită, citind cărți sau povestind nepoților, bunica Elvira își face socoteli zilnice, tăind de la o cheltuială ca să poată acoperi alta. A ajuns să stea pe întuneric seara, doar ca să economisească câțiva lei, iar acum, cu frica asta în suflet, se teme că nici acea casă veche, plină de cărți și amintiri, nu îi va mai aparține. Aceasta este grija statului față de cei care i-au clădit viitorul? Asta este recunoștința pentru o viață dedicată învățământului? E strigător la cer? Dragii mei, știu că vă este greu, că sunteți obosiți și poate disperați, dar nu cedați. Acum e momentul să ne unim, să arătăm că nu suntem niște numere, ci oameni, cu suflet, cu istorie, cu demnitate. Vă rog, spuneți-mi în comentarii, cum vă descurcați voi cu aceste prețuri nebune? Cum reușiți să faceți față cheltuielilor cu pensia pe care o aveți? Poate poveștile și sfaturile voastre îi vor ajuta și pe alți bunici să găsim soluții împreună, să ne sprijinim unii pe alții. Ca o mare familie, așa cum știm noi, moldovenii, să facem. Acum, haideți să vedem ce puteți face concret pentru a vă proteja de această amenințare. Nu intrați în panică. Panica este cel mai mare inamic. În primul rând, dar și cel mai important, nu semnați nimic. Absolut nimic, fără să înțelegeți fiecare cuvânt. Dacă vine cineva la ușă și vă cere să semnați un act, cereți-i să vă lase o copie și spuneți că vreți să vă consultați cu un avocat sau cu copiii. Orice hârtie semnată poate avea consecințe grave. În al doilea rând, cereți întotdeauna totul în scris. Dacă vi se comunică verbal că aveți o datorie, că vă vor tăia curentul sau că vă vor lua casa,
Cereți-le să vă dea o înștiințare oficială, scrisă, cu antetul companiei, cu suma exactă a datoriei, cu baza legală invocată și cu termenele. Fără un act oficial, orice vorbă e doar vorbă goală și nu are putere juridică. În al treilea rând, apelați la un avocat, nu stați de unul singur. Un avocat specializat în dreptul pensionarilor sau în drept civil vă poate lămuri ce drepturi aveți, ce pot face ei și ce nu pot face. Costurile pot părea mari, dar adesea o consultație preventivă vă poate salva mii de lei și ani de stres. Există și avocați care oferă consultații gratuite sau la prețuri reduse pentru pensionari. Interesați-vă la primăria locală, la consiliile raionale, la organizațiile non-guvernamentale. În al patrulea rând, adresați-vă primăriei din localitatea dumneavoastră. Primăria este autoritatea locală, este aproape de oameni. Chiar dacă nu are competențe directe în chestiuni de datorii la electricitate, poate oferi asistență socială, poate media o discuție cu reprezentanții Premier Energy sau vă poate îndruma spre un jurist local. Unele primării au și servicii de asistență socială care pot interveni în cazuri de urgență. Poate vă pot ajuta cu un ajutor social de urgență pentru a acoperi parțial datoria. În al cincilea rând, nu uitați de CNAS, Casa Națională de Asigurări Sociale. Deși ei se ocupă de pensii, nu direct de datorii, pot oferi informații despre eventuale ajutoare sociale la care aveți dreptul sau pot confirma statutul dumneavoastră de pensionar vulnerabil. De asemenea, dacă vi se blochează cardul de pensie, CNAS trebuie să știe și să intervină. Cardul de pensie este un instrument vital pentru traiul dumneavoastră și nu poate fi blocat abuziv. Legea protejează un anumit prag din pensie care nu poate fi reținut indiferent de datorii, tocmai pentru a asigura un minim de subzistență. În al șaselea rând, costele de negociați. Chiar și cu Premier Energy. Ei au interesele lor, dar și dumneavoastră aveți drepturile voastre. Încercați să cereți un plan de eșalonare a datoriei, adică să plătiți în rate mici, lună de lună, o sumă pe care o puteți suporta. Este mai bine să plătiți câte puțin decât să ajungeți la situația în care vă iau totul. O cerere scrisă de eșalonare, înregistrată la ei, este o dovadă că ați încercat să găsiți o soluție. Și cel mai important sfat juridic. Nimeni, absolut nimeni, nu vă poate lua casa sau o parte din casă fără o decizie judecătorească definitivă. Această poveste cu nu mai e nevoie de judecată este o minciună menită să vă sperie. Chiar și dacă vorbim de executori privați, aceștia acționează doar în baza unei decizii judecătorești sau a unui titlu executoriu valid care să le dea dreptul să facă acest lucru. Ei nu pot veni pur și simplu să vă blocheze cardul și să vă ia casa. Dacă un executor vine la ușa dumneavoastră, cereți-i să vă arate hotărârea judecătorească și titlul executoriu. Fără aceste documente, orice acțiune a lor este ilegală și poate fi contestată în instanță. Dragii mei bunici, stimați gospodari, nu lăsați pe nimeni să vă fure liniștea și agoniseala de o viață. Sunteți mai puternici decât credeți. Sunteți stâlpii acestei țări. Ați muncit din greu, ați clădit, ați crescut generații. Vă meritați o bătrânețe liniștită într-o țară care își respectă cetățenii, nu într-una care îi batjocorește și îi lasă fără un acoperiș deasupra capului pentru o datorie de doar 2500 de lei. Acum, la final, vreau să vă întreb direct, să-mi răspundeți în comentarii, cu toată sinceritatea. După o viață de muncă, de sacrificii, de iubire față de acest pământ, sunteți gata să lăsați pe cineva să vă ia casa pentru o datorie la lumină de 2500 de lei? Ce veți face pentru a vă apăra?